Klaus Iohannis și liderii PSD își aruncă din nou vorbe grele. Primul care a ridicat astăzi secura războiul a fost Klaus Iohannis, care a spus că statul paralel este o invenție a PSD și că este normal ca magistrații să reacționeze după declarațiile liderului PSD. Pe bună dreptate s-au revoltat magistrații, adică cum se trezește un politician care mai este și infractor, se ducă la televizor să amenințe acolo magistrații după ce a convocat un meeting mediocru, antijustiție. Președintele a spus despre hotărârea pe care o va lua după decizia CCR în cazul Chioveși că încă mai are un pic de citit din motivarea instanței până o va înțelege foarte bine. Iohannis a acuzat PSD-ul că și prin această decizie a CCR, dar și prin anumite legi, încearcă să-i limiteze prerogativele. PSD-ul încearcă de o bună vreme încoace să amputeze puterile președintelui. Atenție! Un partid, Partidul Social-Democrat, încearcă să amputeze puterile președintelui României. De ce? Fiindcă președintele României, actualul președinte al României, evident că are în multe privințe altă părere decât majoritatea PSD-istă din Parlament. Klaus Iohannis a mai declarat că lucrurile nu au mers ca la carte în lupta anticorupție, dar că România are nevoie în continuare de procurori independenți și de acțiune fermă împotriva acestui flagel. PSD a dat imediat o replică președintelui. Declarațiile președintelui Iohannis echivalează cu un îndemn la nesupunere în fața legilor și instanțelor judecătorești din România. După modelul președintelui Iohannis, orice cetățean poate întârzia după bunul plac punerea în aplicare a unei obligații legale, a unei amenzi sau a unei sentințe, pe motiv că vrea să înțeleagă mai bine motivarea celor care au emis sancțiunea. În același registru de dezinformare și intoxicarea cetățenilor români se încadrează și afirmația președintelui Iohannis că PSD sau CCR ar urmări amputarea atribuțiilor sale. Nu poți amputa ceva ce nu există. Constituția României nu conferă niciun rol președintelui României în revocarea procurorilor șefi, a transmis PSD printr-un comunicat de presă. Klaus Iohannis nu a dat un termen exact în care va anunța ce a decis în cazul revocării Laurei Codruța Chioveși, dar a admis că ia în calcul și organizarea unui referendum pe marginea deciziei CCR.